Țelele, ce facem cu ele? Ce facem? Zi și revine după neamț, că avem, am și eu o grijă. Deci, Dana... În stilul ăsta? Nu știu, dă-mi o veste. În stilul ăsta? Da. Norocul nostru că nu vrea chiuvi și da, poate o pune Simion. Vreau și eu să fac un apel unde e aici. Tot la domnul Rușu, Simion. La Simion să-mi puneți galben. Vă rog frumos la cameră. Așa. Deci, da, la Simion să ne răspundă la o întrebare, să-mi răspundă mie, că și așa doarme la mine pe conturi și îmi copiază și cartoanele. Deci, domnul Simion, să ne răspundă oficial la următoarea întrebare. Oficial pentru alegători. Da. Dacă va fi nevoie vreodată, dacă e, știți cum e când e așa. Nevoie, că așa, dacă va fi nevoie vreodată, o va numi pe Laura Codruța Chiovei și candidat AUR? Ai o asemenea informație? Eu am asemenea nu, intenție? Eu l-am întrebat pe Simion dacă va fi nevoie și pentru țară, normal, știi că nu e pentru țară tot. El e doar pentru țară. Da. Dacă va fi nevoie, dacă va fi nevoie, dacă, dacă neagă, da, dacă neagă astăzi da. Că orice s-ar întâmpla, nu o va numi pe Laura Codruța Chiovei și candidata AUR. Tu, Simion, v-a întrebat Dana Budeanu ceva da, de vorbă. Haide, poate dați-i mesajul domnul Victor Jutacu, că oricum sunteți lipit de televizor. L-am înțeles că l-a încercat săptămâna trecută pe Isărescu. Nu, astea, undițele astea, momirile astea pe care le aruncă ei, le aruncă pe bandă rulantă. Deci, eu am pus o întrebare și vreau să știu răspunsul oficial al lui George Simion, dacă vreodată o va numi candidat pe Laura Codruța Chioveși. Bă, dacă se va impune pentru țară, în sensul ăsta întreb. Bun, și nu că am ceva cu Chioveși. Ce ai văzut că Joana și-a făcut sondaj și e primul, campion mondial pe țară, independent. O rezolvă? Pe cine? Pe candidatură, pe președinție, pe... El a mai avut o tură, dar... Pe Chiovei și nu rezolvă nimeni dacă candidează. Și dacă nu candidează? Și dacă nu candidează... Hai să punem și binele înainte. Dacă nu candidează, e de bine dacă nu candidează. Că înseamnă că fătălăia n-au candidat și e bine. Și din aia care rămân, ce face? Ciolac, Predoiu. Mie mi s-a părut că Predoiu a avut discurs de prezidențiabil. La Smart nu va ieși, domnul. Nu, Predoiu nu o să fie niciodată că nu iese, dar nu că deci nu iese, că nu vreau eu sau că... candidați care data ori s-au riscat și n-au ieșit? E un an foarte complicat anul următor. Politicienul care va ieși președinte trebuie să se potrivească foarte, foarte, foarte bine. Cu un profil foarte complicat, foarte complicat, atenție, care trebuie să fie undeva între noul curent ușor progresistoid, extrem naționalist, nu naționalist, așa. Stricat naționalist, că au stricat și naționalismul din cauza lui AUR. Și puțin acolo la coadă euro-atlantico. Păi iartă-mă, dar tocmai mi-ai descris portretul robot al lui Ciolacu. Ciolacu arde... Că ne dă senzația că prin declarații, Ciolacu da. Ciolacu arde pe am zis la coadă. Da, pe vezi, partea nu se... să duce deci, pe... descrierea mea a fost clară. La coadă undeva, la coadă. Așa. Profil, păi, da, la coadă. Păi Marcel e mai pe Euroatlantic, nu e la coadă. E pe Euroatlantic. În ce sens e mai pe Euroatlantic? Tu nu l-ai văzut? În declarații. Da. Păi și? De poporul declarat? Ce să vadă în afară de declarații? Ce poporul... Stă nu, cu Ciolacu poporul, în casă, să știe nu, cum e el, ca nu, poporul, poporul e foarte smart. Da. Rețineți. Și de aceea PSD-ul nu scade, dar... Eu o să repet de 100 de ori. Repet. Poate să prinde cineva. PSD-ul azi nu scade. De ce? Exclusiv datorită lui Marcel Ciolacu. Doamne, pupați așa stălpire, dar ce-ți vede? Exclusiv. Dar ce face Ciolacu așa bun de... Face bine. Ce? Dă-mi un ce exemplu. Face tot? Pentru că știe foarte bine să reacționeze. Nu știu, dacă eu cred că e natural. Sincer, adică cred că e din el. Nu cred că zici face că cineva. Trăinuit, nu cred. Când? E când? Când e șef la PSD, că nu-i de altfel. Sunt, eu cred uiți că... când au gătuit-o pe Dăncilă. Au trecut niște anișori de atunci. Păi Dăncilă a fost trăinuită. Păi așa, și e impresia că pe Ciolacu nu l-au băgat în mașinărie. Nu cred că se poate trăinui. Pentru că este un profil mai din topor. Așa, și Dăncilă era din alta societate. Nu e adevărat, nu e adevărat. Viorica Dăncilă era foarte docilă. Da. Nu vă amintiți asta. Ba da, și nu vă amintiți evoluția. Eu mi-amintesc că eu am fost singura din România care a susținut-o. Da.
Tu singura tâmpită, nu? Nu, tu și cu producătorul meu, ce ai, și ăla s-a dus, s-a votat-o. Restul României, inclusiv PSD-ul, a înjurat-o pe Viorica Dăncilă. Eu am fost singurul om din România care am susținut-o pe Viorica Dăncilă. Astăzi mi-ați fi mulțumit. Acum rămâneți cu Hoha, ca să rămas, da? Lăsați. Eu n-am vrut să ies Hoha, nu contează. Deci, evoluția ei de la prima apariție până la finalul în care a ținut dezbaterea singură, nu știu că mi-am mintit. Bă, să treci până toate discuția, până toate domeniile. Stau bine cu memoria. Adică, nu spuneți, docilă, foarte docilă, adică, da, politicii am construit, cum sunt construiți și politicienii din America, doar că ei au 10 ani înainte, se construiesc în timp, așa. Mă rog. La ce loc e târziu? De ce? E foarte târziu să-l modifici. Nu, dar nu poți să-l modifici. E cu câțiva ani mai mare decât mine. Adică da, dar nu poți să-l modifici, tocmai asta spun. Niciodată, nu poți. Nu poți, nu, că nu e profilul de modificat. Nu e. Deci, ce e în gușă și în căpușă, dar, repet, undeva la coadă, acolo cât trebuie, că e frumos să ne mânjim puțin cu UE, puțin cu euro, cu așa, ne mânjim. Și să ne murdărim de engleză pe la gură. Facem un pic așa, și după aceea... Nu vorbim engleză, pentru că domnul Ciolacu nu vorbește foarte bine, am înțeles. Ceea ce este foarte bine. Păi, dar numai șmecherii nu vorbesc, adică el, Putin, ăștia. Ok? Este din galeria marilor lideri naționaliști, Ciolacu. Nu, dar nu trebuie Putin să vorbești neapărat. Asta este o aberație. Asta e o aberație, eu nu cred dar în esență să știi să te înțelegi cu omologul tău în particular. Da, te înțelegi și dacă ai traducător, nu este nicio problemă. Putin știe să vorbească și tot nu vorbește. Da, păi stai un pic, Putin în primul rând a trăit în Germania, în primul rând știe nemțește. Și în primul rând știe engleză. Da, știe. Și nu vorbește deloc. E, l-am văzut eu, ținând doar l-ai văzut într-un interviu în care a vrut să arate că vorbește. O conferință de presă, cu toată presa internațională și le-a răspuns tuturor în engleză. Le-a răspuns, dar n-a vorbit. Rețineți, foarte important, el comunică doar în rusă și e foarte important că face asta. Bine, stai un pic, e totuși președintele unui imperiu. Mă rog, e aproape împărat, dar trecem peste micul. Nu, e felul în care se raportează la lume.